Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou video de pe acest canal. Vă place cuvertul ăla de rapat? Am vrut să filmez. Și da... Aici, cum se spune? Nu mai contează. Ok, în orice caz vreau să vă anunț ca să spun că mai un pic până la 50 de abonați. V-am întrebat în comentarii dacă vreți să fac din 50 în 50, din 100 în 100, nu mai zis nimeni, absolut nimeni. Vă mulțumesc mult că mă ajutați să iau decizii. Sunt sarcastică. În fine. Și da, scrieți în comentarii cine participă la giveaway. Da? Deci, nu știu chiar dacă spun giveaway sau tombolă. În fine. Și acum și eu Clash Royale. Alex Mureșan, dacă te uiți la acest video de ele și să mă bagi și pe mine sau mă bag singur, habar n-am cum este funcțional, abia de ele și o să mai mă joc astăzi un pic până o să am și un nume și o să caut clanul tău, o să întreb pe Drăguslav Foxy cum te cheamă și o să intru în clanul tău dacă nu. În fine. Deci asta. Scrieți în comentarii cine participă la giveaway și da, ne vom vedea data viitoare cu un nou video.